Mulțumesc. Iubiți frați și surori în Domnul Iisus Hristos, Dumnezeu să vă binecuvinteze și mă bucur că sunt în mijlocul dumneavoastră. Mă numesc Beniamin Laichiș, fost Beniamin Jana, am fost general locotenent de securitate și am fost ucigașul lui Ceaușescu. Am împușcat, am ucis prin mai multe persoane, prin mai multe moduri, foarte multe persoane la viața mea. Am ordonat dislocări din unele zone, am dus în frontieră și am dat ordin să împuște toată familia, de la copil la bătrân. Am fost condamnat de mai multe ori la moarte, am fost condamnat de 5 ori pe viață. Am stat 21 de ani în închisoare, nu exista nicio posibilitate legală în justiția din România și Dumnezeu m-a scos după 21 de ani și sunt în fața dumneavoastră aici. În urmă cu 3 ani am fost pus în libertate de Curtea de Apel din Cluj. Am vârsta de 65 de ani, împlinesc 66 de ani. Eu am multe de spus, mie mi-ar trebui o săptămână ca să vă pot explica tot adevărul și toate faptele pe care le-am făcut noi. Dar doar doresc să mă refer la 3 cauze care au fost oamenii lui Dumnezeu, pe care eu i-am prigonit. Pastorul Petru Dugulescu, care l-ați cunoscut, foarte mulți de aici l-ați cunoscut, în 1977, după greva minerilor din Valea Jilului, am primit ordin ca să-l împușc. M-am dus la biserica din Hațeg, din Susene, acolo, și l-așteptam să iasă afară din biserică să-l împușc. Eu puteam să împușc orice om, nimeni nu mă putea întreba. În primul rând, nu putea să mă ia nimeni la întrebări, că aveam gradul meu era mai mare decât gradul procurorului general al României. Și în ierarhia militară comunistă nu exista un procuror care să poată să mă ancheteze pe mine. Ceaușescu, deci nu putea fi sesizat. El mă trimitea ca să ucid. Deci vă dați seama că eu eram mâna lui dreaptă. Și ascultându-i predica în biserica din Hațeg de acolo, ceva așa mi-a zgândărat inima, cum să vă zic pe românește, ca să ne înțelegem mai ușor. Deci nu l-am ucis pe pastorul Dugulescu. În 1976 primesc un ordin tot de la Ceaușescu, securitatea din Cara Severin pune la cale lichidarea lui fratele păstor Pătrus Pavel, care e aici lângă noi. Poate o parte dintre dumneavoastră îl cunoașteți. Pentru că fratele Pătrus Pavel ducea oamenii duminica la biserică, în loc să le lasă să meargă pe câmp ca să adune recolta de la CAP-ul. Cum erau atunci anii, dușmăniile de la lucruri de nimic ca să ajungea la lucruri mari. Eu mă aflam într-o permisie la Băile Herculane, într-o refacere. O refacere după un rău pe care l-am făcut. Că eu nu primeam permisii, că am făcut bine, că am făcut numai rele. Și primesc ordin, mă duc cu șeful inspectoratului de la Caraș, cu generalul Lințu, să nimerește că băiatul lui fratele Pătrus Pavel era internat în spital. Scot și dau o fiolă de otravă la medic și dau ordin să-l injecteze pe copil. Dacă n-ar fi injectat copilul cu fiola de otravă pe care eu am dat-o, eu îl împușcam pe el. Deci pe el îl luam, îl arestam și din arest nu mai așa. Nimeni nu mai știa niciodată cine a fost medicul ăla. Pentru că aveam această posibilitate. Asta era fișa postului meu, ca să ucid. Nu v-am zis, eu am fost școlit în facultatea din Israel la Mossad. Deci acolo am învățat tot ce mai rău în lumea asta. Eu de acolo am venit, pornit pe rău. Îi ucid copilul, să face un raport medical acolo, din care rezultă că a murit datorită că i s-au încurcat mațele în limbajul popular. Nu mă pricep la medicină. Eu n-am fost medic, eu n-am salvat vieți omenești. Eu am luat vieți omenești. Deci, cu părere de rău, dar ăsta e adevărul. Un alt caz strigător la cer e pastorul German Vasile de la Orsova, care l-ați cunoscut, sunteți o parte de aici din Banat, care l-am împușcat și am înscenat un accident cu mașina, pentru că era bănuit că îi trece manifestele peste Dunăre care ajung la Europa Liberă, la Vespar. Că Ceaușescu ne cerea ca să distrugem Vesparul, să punem dinamită la Europa Liberă, ceea ce am și făcut noi în 81. Noi am pus dinamită și au murit oameni nevinovați la Europa Liberă. Nu știți ce am făcut noi, ce am fost noi capabili să facem. Și acum se ascunde totul, toți suntem așa.
primesc ordin, mă duc și îl ucid pe pastorul German. L-am împușcat, am înscenat accident de circulație. Ajung în închisoare, ne-au arestat pe toți. Acum în închisoare, noi am fost oamenii care am ajuns la închisoare, care puteam să schimbăm omenirea asta, vorbesc România, puteam să o dăm invers, cum se zice. Pentru că a fost Tănculescu, noi am fost toți care am fost factori de conducere. Noi puteam să luăm conducerea prin forță. Când perioada noi am fost în câteva zile. Bun, am ajuns la închisoare. Eu am umblat prin bisericile din America după Pacepa. Pacepa au fost colegi cu mine. Eu în bisericile din lume pe unde am umblat, am auzit de cuvântul lui Dumnezeu. Deci de la pastori, de la diferite persoane care, stând, ascultând, ajungând la închisoare și nu ne-am mai avut nicio posibilitate legală că eu să fiu pus în libertate, atunci m-am gândit la cuvântul lui Dumnezeu pe care l-am auzit și am zis, stai că mă împac măcar cu Dumnezeu. Am început să citesc Biblia, am citit Biblia de 119 ori, cuvânt cu cuvânt, Biblie cu explicații. Am Biblia la mine, mi-a adus-o fratele Pit Popovici, am fost vizitat de el, eu l-am cunoscut pe Pit Popovici din timpurile noastre, ale comunismului. Prin America am umblat. Deci, repet, am citit Biblia de 119 ori. După ce am citit Biblia, am început să am o siguranță că Dumnezeu mă va pune în libertate. Încercau să intre în discuții cu mine cei de la responsabili închisorilor, din justiție, eu tot timpul i-am refuzat. La un moment dat au zis că eu am înnebunit, că nu există Dumnezeu să mă scoată din închisoare. Zic, bine, pe mine Dumnezeu mă va scoate. În 7 octombrie 2000 am făcut legământul public în penitenciarul din Arad, am fost botezat în credința baptistă de către pastorul Petru Dugulescu, pastorul de față de aici, fratele Pătrus Pavel, pastorul Nerul Zarea din Arad și pastorul Groza Eugen din Timișoara. Deci astfel am devenit membru al Bisericii Creștine Baptiste numărul 1 Betel din Timișoara. Deci, iată, Dumnezeu cum a îngăduit, eu am trăit-o pe pielea mea, cum se zice în limbajul românesc. Deci eu în 77 nu-l ucid pe Dugulescu, ca el în 2000 să mă bage în apa botezului, să mă împace cu Domnul Iisus Hristos, cu Mântuitorul. Deci, cât o minune mai mare ca asta nu poate să fie. Ajungând la închisoare, repet, condamnat pe viață, nu mai aveam nicio posibilitate, m-a pus și scriu scrisoare lui fratele Pavel Pătruț. Și la Dugulescu și la toți. Zic, uite, eu am fost cel care v-am... După ce eu m-am liberat, acum 3 ani de zile aproape, din penitenciarul de la Gherla, de aici, Curtea de Apel din Cluj mi-a dat drumul. Deci, eu, buletinul mi-au anulat toate documentele, am fost scos din evidențe. Am fost trecut în rezervă în 89 fără drept de pensie. Eu singur om din România care am fost ofițer și nu primesc pensie de la statul român niciun leu. Deci eu sunt în afara, deci nu-mi dă, pentru că așa a fost legea comunistă, care și acum, ăștia care vin și țipă în gura mare, că au grijă pentru fiecare român, eu nu primesc pensie. Dacă doriți, vă arăt documentele că le-am asupra mea. Deci, iată ce face statul român cu mine. Dumnezeu m-a scos afară din închisoare și o soră din Lugoj mi-a făcut domiciliu, o familie, niște frați mai în vârstă. Eu acolo am domiciliu. Și după ce am stat la familia respectivă, la Lugoj, la fratele și sora respectivă, am mers la fratele Pătrus, la primarul din sat, la Vlădiad, la Rudăria și am stat acolo la el câteva luni de zile. Când eu m-am dus la fratele Pătruț în casă, am fost primit de fratele Pătruț, de soția, de sora, de copii, de toți. Am plâns toți împreună. Deci, iată, eu care am fost ucigașul, am fost primit cu cea mai mare bucurie în sânul familiei respective, al lui fratele Pătruț. Nu cred că există în lume un al doilea caz care să se fi întâmplat cum s-a întâmplat cu mine și cu ei. Nu mai departe la sora lui, adică la cumnata lui German, la doctorița Berta din Reșița. Când mă duc la ea tot timpul, ea mai îmi dă bani, abia mă vede, nu știe cum să-i dea, de ceacătă cum sunt tratat ca eu care am fost ucigașul lor. I-am ucis pe lui Berta, pe cumnată, la fratele Pătruț am ucis copilul,
Deci, iată ce însemnează dragostea lui Dumnezeu care se întipărește în inima noastră. Am o rugăminte la dumneavoastră, la toți sunteți aici, toți sunteți misionari. Faceți cumva și întindeți-mi și mie o mână de ajutor să vin și eu să propovăduiesc Evanghelia, că asta îmi doresc. Că eu sunt un exemplu viu. De la mine pot învăța. Eu nu vin cu exemple că am auzit în Canada, că am auzit în America, că am auzit acolo, eu sunt pe viu. Eu am, dacă mă duc în anumite zone unde am făcut rău, lumea se trezește la realitate și dacă vede că pe mine m-a iertat Dumnezeu, vin și ei și să întorc la credință. Ce să vă zic? Dacă Dumnezeu ne îngăduie, o să ne mai întâlnim, o să ne mai vedem. Vă mulțumesc frumos și vă cer iertare pentru răul pe care vi l-am făcut, poate dumneavoastră celor mai în vârstă, poate părinților, că am făcut rău la toată lumea din România în timpul comunismului. Ordinele mele s-au transmis de sus în jos, pe verticală, până la ultimul, cum să zic, ultimul cetățean. Repet, îmi cer iertare și Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți. Mulțumesc! Da. Vechii colegi mi-au zis, am fost la acum 3 ani de zile, acum 2 ani, adică la mormântare, la fostul general Vlad, că noi am fost toți degradați, la București și unii mi-au zis că am înnebunit. Deci eu sunt astăzi singurul fost ofițer care nu primesc pensie de la statul român niciun leu. Poftiți? Pentru că eu le-am spus, ei au zis că niciodată nu mă scoate nimeni din închisoare. Eu zic, Dumnezeu mă va scoate. Dumnezeu m-a scos și acum mai nou am observat că serviciile secrete care tot timpul sunt după mine. Și astăzi aici, știu, eu nu mă feresc de că mă interceptează prin telefon, au încercat acum să păcălească lumea că nu Dumnezeu m-a scos pe mine, că ei m-au scos. Păi dacă ei puteau, mă spânzurau sau mă împușcau, cum am împușcat eu alte persoane. Nici de cum. Dar istoria serviciilor secrete cu mine are o verigă. Noi am fost ca un lanț. Dacă un lanț s-a rupt, s-a legat cu sârmă veriga. Eu am încercat să falsifice, nu pot falsifica, că pe mine nu m-a scos, ei m-a scos Dumnezeu. Domnul Iisus Hristos. Așa că eu sunt un exemplu viu. Am documente de la intrare, de la condamnare, de la tribunalul militar, până la punerea în libertate, inclusiv judecătorii de la Curtea de Apel, de la Cluj, au constatat că citim Biblia de 119 ori, ocupându-mă numai cu credința în Dumnezeu, nu poate nimeni să mai vină să mai facă o altă reeducare cu mine. Deci, iată ce-a făcut Dumnezeu și eu sunt un exemplu viu. Dumnezeu e Cel care poate orice. Noi suntem neputincioși oamenii. Încă o dată vă mulțumesc și Dumnezeu să vă binecuvinteze. Dacă doriți, vă dau numărul de telefon să mă sunați sau dacă să mai ne întâlnim, eu sunt de acord. Și oriunde mă duc să spun ce-a făcut Dumnezeu pentru mine. Pe viu, nu pe, repet, pe auzite. Mulțumesc frumos!